Noul cod fiscal, care va fi pus în aplicare de anul viitor, aduce numeroase modificări. Indiferent că locuiesc la casă sau la bloc, proprietarii de imobile vor plăti impozite mai mari. Dacă până în prezent aceștia achitau dări doar pentru terenul rămas liber în jurul unei construcții, acum aceștia vor plăti impozit și pentru terenul pe care sunt ridicate imobilele. În cazul persoanelor care au o singură locuință, algoritmul de calcul este același cu cel care a fost. Singura problemă este că impozitul va fi un pic mai mare pentru că se mărește valoarea de impozitare stabilită de guvern. Da, este iarăși o noutate a noului cod fiscal. Acum legiuitorul a hotărât că se va plăti impozit pe suprafața totală de teren, respectiv și cea ocupată de construcții. Vechiul cod fiscal era proiectat astfel încât să se plătească numai suprafața liberă, neocupată de construcții. În schimb, noul cod fiscal vine în avantajul celor care dețin mai multe case. Pentru prima casă, în afara celei de domiciliu, se plătea până acum la primărie un impozit majorat cu 65%, pentru a doua un impozit mărit cu 150%, iar pentru a treia cu 300%. Aceste taxe majorate vor fi eliminate din 2016. Legiuitorul acum renunță la această supraimpozitare, în schimb diferențiază clădirile în clădiri rezidențiale și clădiri nerezidențiale. Noutatea rezidă în aceea că calculul impozitului la clădirile nerezidențiale, respectiv spații comerciale sau orice spațiu care nu are destinația de locuință, se calculează diferențiat, în sensul că se are în vedere valoarea impozabilă rezultată dintr-un raport de evaluare sau valoarea lucrărilor dacă această construcție a fost finalizată în ultimii 5 ani. Și cei care dețin locuințe, a căror suprafață este mai mare de 150 de metri pătrați, vor scăpa de suprataxare odată cu punerea în aplicare a noului cod fiscal.